Bună ziua, bine v-am regăsit la podcastul din Inima Banatului, a doua ediție, să zic așa. Alături de mine l-am pe Liviu Popescu, care a devenit invitat permanent. Bună seara, mulțumesc de invitație. Bună, Liviu. Și avem în această zi un invitat special, pe Horia Colibășanu. Cred că nu mai are nevoie de nicio prezentare. Bună, Horia! Bună, mulțumesc de invitație! Cu drag, bine ai venit la noi! Să începem așa din start. Horia, cum te simți aici în Inima Banatului, în Timișoara? Bine, ca de obicei, pentru mine e acasă și mă simt și mai bine când vin de undeva de departe, cu cât mai rău, cu atât mai bine. Născut, crescut aici? Născut, am avut o perioadă în care am locuit în Slatina, Olt, acolo am făcut școala, liceul și apoi m-am întors la facultate în Timișoara. Și de atunci am rămas. Din câte știm, cetățean de onoare al Timișoarei și al Slatinei, da? Da, sunt două din orașele care mi-au acordat această onoare. Mai e un sat unde am copilărit, o parte din vacanțele făceam acolo, Gura Râului, sunt și acolo cetățean de onoare, e puțin omisă, dar e un sat foarte frumos în prejurimile Sibiului, mărginimea Sibiului, și acolo încep munții, e Păltinișul acolo și acolo am mers prima oară pe munte. Și da, invit pe toți cei care vor să petreacă vara mai la răcoare să-l viziteze, e un sat tradițional. Asta vreau să te întreb, acolo a fost prima locație unde ai început alpinismul, ca să zic așa, la nivel profesionist? Sau? Nu alpinismul, ci am început mersul pe munte și mi-a plăcut foarte mult. Mergeam și singur, dar la început am mers cu bunica mea și acolo am îndrăgit, cred că, munții. Alpinismul e o chestie mai sofisticată, nu se face oriunde, de obicei se face în orașe mari, centre universitare, unde există o comunitate de oameni pasionați și alpinismul, care vreau de mult timp să-l încep, am reușit undeva în anul 3 de facultate aici în Timișoara. Aș pune și o întrebare legată de alpinism. Îl putem considera un sport care trebuie făcut sub anumit club, sau cum ai putea ca și tânăr să te apuci de alpinism? Adică da, alpinismul este, după părerea mea, o activitate, dar este și un sport. Are mai multe ramuri. Are ski-alpinismul, care este un sport competițional, are escalada, care este mai mult de sport competițional, este sport olimpic, și are partea de ascensiune de vârfuri, care nu este reglementată chiar ca și un sport. Oricum, dacă este un sport, este neolimpic. Și mai nou există multiple ramuri, de exemplu cei care merg cu oxigen și cu șerpași nu sunt chiar niște sportivi, sunt niște oameni care își urmăresc o pasiune și urcă pe niște vârfuri. În principiu, nu orice vârf pe care urci poate fi considerat că ai făcut un mare alpinism până în vârful lui, dar anumite vârfuri, clar, oricine știe că nu se pot face decât prin cățărare, tehnici de coardă, și atunci acolo e clar. Între aceste două, să zicem, extreme, că sunt niște extreme, și a zice dealul Silagiului, care de fapt este un munte vulcanic și pe care poți să mergi cu bicicleta lejer sau cu mașina, dar și pe jos, și are 100 și ceva de metri, și un vârf ca Cerotore, care se cațără câteva zile pentru a ajunge în vârf și sunt pereți verticali și se atinge foarte greu de către alpiniști foarte buni. Între acestea două încap foarte multe alte variante. Este o activitate ce necesită, presupun, un echipament performant, dar în același timp
Pe lângă echipament, te-aș întreba tu, cât te pregătești pentru această activitate când mergi într-o Nu necesită expediție? neapărat echipament foarte performant, începuturile se pot face în munții noștri. Acum depinde cum încep, că discuția anterioară era despre un club, dar trebuie să mergi la un club. E mai puțin important echipamentul care ți-l cumperi și îl găsești la multe magazine acum, față de know-how, față de reguli, față de Corect. cum se practică acest sport și mai ales cum se practică în siguranță. Îmi aduc aminte că la începuturile mele erau doi indivizi, cred că erau frați, care e un perete la Herculane de antrenament de scaladă, sunt câteva trasee bătute, dar acolo s-au antrenat și speologii și speologii au puțin alt tipic de a coborâri, ei nu se cațără atât de mult, folosesc mai mult mijloace tehnice, fac găuri, își pun spituri, pitoane în ele și de acolo se amarează și băieții ăștia doi foloseau aceste găuri și urcau cu niște șurubelnițe. Da. Și aveau vreo 4 seturi de șurubelnițe și tot băgau șurubelnițe în găurile alea și se urcau pe ele. Ei nu se cățărau pe prizele din stâncă. Erau ceva un pericol de alpinism ce făceau, dar găsiseră o metodă să folosească. Astea sunt exemple extreme de așa nu. Tinerii ar trebui să nu facă așa ceva, ar trebui să meargă la un club, cineva ia acolo, învață, se întâmplă lucrurile care trebuie să se întâmple. Cam așa ar trebui să fie alpinismul. Echipamentul e mai puțin important cât timp n-ai 4 seturi de șurubelnițe, ci ai ham, coardă, tot ce trebuie și de acolo începe, după ce ai învățat puțin partea tehnică, începe într-adevăr pregătirea. Există pregătire tehnică, ca la fotbal, pregătire tehnică, pregătire fizică și dacă le acoperi destul de bine, ai șanse să reușești. Da, am pus întrebarea asta pentru că eu în viața de zi cu zi mă ocup cu securitatea muncii și atunci am o mică legătură cu alpinismul utilitar și vreau să văd dacă și în partea de expediții practic contează atât de mult tot ce înseamnă partea de safety, hai să zicem așa. Adică mă gândesc că nu poți face rabat și nu poți merge pe șurubelnițe și pe alte metode improvizate, să zic. Da, e bine să nu faci rabat, ba chiar dacă vrei să performezi, e bine să ai echipamente cât mai performante, cel puțin în alpinismul de altitudine. Aceasta înseamnă echipamente ușoare, la gram se socotește, la 10 de grame. Un echipament foarte bun are 1,5 kg, un echipament foarte prost are 2 kg. Și contează. Contează foarte mult, 25% din greutate să scapi, de aia înseamnă 25% șanse să performezi așa cum trebuie. Da, contează și echipamentul, dar după părerea mea mult mai mult contează planificarea, contează puțin norocul, vremea, echipa pe care o ai, echipa extinsă pe care o ai acasă și, de exemplu, anul acesta conta foarte mult meteorologul, care le-a dat clasă la toți cei care aveau prognoze pe gratis, pe bani, nici nu conta, erau toate relativ greșite sau greșite în părțile esențiale. Acolo poate să conteze foarte mult genul acesta de detalii. Acum, de curând știu că te-ai întors dintr-o nouă expediție pe munții Nanga Parbat, un vârf, nu? De peste 8000 de metri. Al 11-al din cariera ta de alpinist profesionist. Mai sunt 3 din ce știu eu cu o înălțime de peste 8000 de metri. Mă gândesc că vrei să îi urci și pe aceștia. Ce va fi după? Sau nu te-ai gândit? Cum a zis Rambo într-unul din filmele lui din junglă,
Live the day. Nu mi-am făcut un mare Te plan apuci de pentru scufundări după. de alte... Mai merg la scufundări, dar mai mult de hobby și nu mă pasionează atât de tare. O fac doar pentru că am ocazia, dar nu mă duc pentru asta. Nu... Cred că mai sunt multe de făcut în Himalaya. Unul din lucrurile pe care eu mi le doresc și sper să am o echipă și să pot să le încerc, chiar și înainte să termin vârfurile de peste 1000 de metri, acestea 3, vreau să încerc vreau cel puțin o dată să mai încerc. Am încercat de vreo 3 ori, nu am reușit, să facem o rută nouă pe un munte de 1000 de metri în Himalaya. Ultima oară când am încercat am fost relativ aproape de a reuși. Reușisem să trecem de jumătatea muntelui, partea cea mai grea de cățărat. Am ajuns într-o zonă unde era destul de dificil de pus o tabără. Am pus-o într-un loc mai adăpostit și a venit o avalanșă peste acel serac și ne-a acoperit cortul și a fost o dificultate să ieșim de sub avalanșă, ne-a distrus cortul, n-am mai putut să continuăm și a fost și o întâmplare puțin șocantă pentru noi, pentru că în 20 de ani cum am reușit să nu fiu în nicio avalanșă niciodată, să mă feresc de ele de departe, cum ziceam, din planificare, din a evita zilele în care ninge mult. De data asta a nins după amiaza într-o zi senină, s-a norat, cum se întâmplă în Himalaya. În 2 ore a fost o ninsoare udă care a făcut să plece tot. Și deși eram adăpostiți, după o proeminență de gheață, nu a fost suficient. Într-un loc a venit zăpada peste cortul nostru. Înțeles. Riscați? Câteodată mergeți la risc? Sau? Noi încercăm să nu riscăm, dar câteodată situațiile te duc într-un interval destul de scurt într-o situație riscantă și atunci de multe ori nu prea mai ai ce să faci. Chiar mă gândeam că am avut noroc că nu a început ninsoarea cât timp eram spre acest adăpost, ar fi putut să ne ia acolo, să ne ducă jos. Aici măcar ne-a stupat, ne-am dezgropat și am fost bine. Dar putea să fie chiar și mai rău. Acum știi cum să fac acolo și am o soluție mai bună, dar în acel moment aceea părea cea mai bună soluție și da, câteodată oricât de mult previi lucrurile, nu reușești să elimini total riscul, iar altă dată, și asta observ de multe ori la mulți alpiniști, încearcă foarte hotărât să evite niște riscuri și ajung să treacă în alte riscuri din cauza acele încercări de a evita. De exemplu, încearcă să-și pună tabăra într-un alt loc, pierd foarte mult timp, ajung foarte obosiți și ajung să fie epuizați. Timpul acolo este un factor dinamic pe care trebuie tot timpul să-l iei în considerare. Orice măsură de precauție trebuie să fie eficientă, dar să nu depășească ca energie, ca muncă, un anumit timp, pentru că apoi nu te mai poți recupera, nu mai poți să ajungi pe vârf odihnit sau cu suficientă energie și trebuie tot timpul să ai grijă să nu dai din lac în puț, adică să te ferești prea mult de o chestie și să dai în alta la care nici nu te gândești. De ce te întreb asta? Cum îți spuneam, ocupându-mă cu siguranța, cu securitatea muncii, citeam legat de alpinismul românesc că a fost un accident în Retezat, cred că prin anii 88 și, mă rog, nu mediatizat foarte mult în acele vremuri și au murit 2 sau 3 alpiniști și spuneau că cumva unul din factori a fost și
dorința de a reuși și atunci practic au trecut peste niște chestiuni legate de siguranță, au riscat și nu au reușit. Au fost foarte obosiți, au făcut greșeli. Auzi, mi-e cam frig aici. Voi puteți da clima mai încet. Da. Știu, e rușinos să zic fix eu asta. Poate ați avut oameni normali. Ne-am zis că poate... Puteți să mă congelați mai puțin, am suferit. Și nouă ne era, dar am zis că tu ești învățat cu altitudine. Da. Ați vrut să nu fie cald. Da, da. Da, e un factor absolut permanent. Tot timpul îți dorești să reușești, ești focusat foarte puternic la vârf. Acolo peste 1000 de metri se zice că nu te mai duc picioarele, te duce doar capul. Dacă nu ai o determinare și o voință de a atinge vârful și de a înainta, n-ai nicio șansă. Și din cauza aceasta, câteodată e dificil să faci balanța bine între ce-i bine și ce-i rău, ce-i prea mult și ce e prea puțin, și mai ales mai intervine un factor, fiind la altitudine, acolo la cei mai puțin pregătiți, antrenați, care au mai puține expuneri în Himalaya, care și-au făcut aclimatizarea mai prost, care s-au grăbit, care poți să aibă și o răceală, apare foarte ușor un edem cerebral, el apare cam la toți alpiniștii, dar controlabil, și toți acești factori fac să nu mai ai niște decizii foarte bune. Eu, de exemplu, eram foarte hotărât, dar era așa o chestie programată, bate vântul peste 40 la oră, nu mă duc în sus și nu se oprea vântul, deși primisem prognoza că se oprește după amiaza. De-abia la 1 noaptea s-a oprit, am plecat la 2:30 până m-am pregătit. Eram aproape gata ca din cauza vântului să ies din orele de siguranță pentru a atinge vârful și a mă întoarce pe lumină în tabără. Am fost la limită, m-am mișcat repede, m-am descurcat. Dar eram foarte hotărât să nu fac pasul acesta pentru că sunt riscuri destul de mari de degerături. Știam asta și mai ales am văzut 2 alpiniști cehi care au pățit-o și nu vreau să ajung în pielea lor și ei au venit de pe vârf, foarte fericiți că au urcat vârful, dar unul din ei avea picioarele negre, degetele, probabil și picioarele vor fi tăiate, au zis medicii din tabăra de bază, care aveau mai multă experiență cu tăiatul. Eu nu știam decât că trebuie să le facem niște fraxiparină, să-i ajutăm. Ei nu luaseră nici măcar aspirină, adică sunt mai multe medicamente, sunt măsuri de precauție, iar cel care era grav de tot, unul avea doar o mică degerătură, nici nu-și dăduse, au stat foarte mult pe munte, nu-și dăduse jos bocancii în bivoacurile care le-au făcut și pur și simplu a stat ud 7 zile și a apărut o condiție din aceasta de subîngheț, se numește piciorul de tranșee, care face ca vascularizația să funcționeze foarte prost și să faci degerături. Cea mai joasă temperatură pe care ai întâlnit-o în lungul expedițiilor, care a fost? La noi în podcast. După acest podcast am mai fost pe Everest. Pe Everest erau -35. Chiar era un zvon în tabăra de bază că va fi foarte frig în anul acela, că vor fi -45 de grade pe vârf și l-am sunat pe meteorologul meu care îmi dă prognozele exacte. Noi nu prea luăm prognoze de temperatură, că ele cam pe acolo. Da. Și ne dă vântul. Și el mi-a zis, stai liniștit, e ca de obicei -35, nu-i problemă. Putem să întrebăm cine-i domnul? Și, da, îl cheamă Victor Baila, e din Portugalia și este meteorolog profesionist, are și un site, oricine poate apela la el, nu e un secret. El este meteorolog la aeroport și anul acesta celebrul NIMS DAI,
cel care a urcat toate vârfurile, era cu o prințesă din Qatar și e clienta lui de mult timp. Eu am mai întâlnit-o acum 3 ani pe Kanchenjunga și urcau cu oxigen și ei au prins vânt foarte puternic cu o zi înainte. Eu am avut răbdare, am așteptat și am mers mult mai bine și lejer și apoi a venit un prieten de-a lui să-mi ceară forecasterul pentru că s-au prins că prognoza mea era de departe mult mai bună decât tot ce exista pe acolo. Cum ai ajuns să ai o echipă până la urmă bună, performantă, sau cum ai ajuns să alegi acest meteorolog? E căutat tu, te-au căutat, e o întâmplare, adică e formată în ani de zile de experiență. E formată în ani de zile de experiență, e simplu. În 20 de ani i-am văzut pe toți, îi știu pe toți. Și nu e neapărat o problemă de resurse, adică nu tot timpul cele mai bune echipamente sunt cele mai scumpe. S-ar putea să fie o mică diferență de preț, doar că trebuie să le cauți, să le testezi, să le știi și să le aduni, că sunt multe, adică sunt mai multe. Eu mă uitam că erau câțiva alpiniști acolo și deși aveau mult mai mulți bani decât mine, cheltuiseră sume enorme pe șerpa și oxigen, dar aveau niște echipamente de tot rahatul, adică erau niște, cu chestiile astea n-aș pleca în expediție dacă ar trebui să plec cu toate, zice că fac o reconstituire din aia, cum e să umbli cu haine antice sau adică cred că am trecut de 10 ani de nivelul acela și nu e neapărat financiar, poate e o diferență de 10% în plus, dar le-am testat, le-am încercat, le-am cântărit, le-am făcut tot ce trebuia făcut ca să știu care sunt cu un pic mai bune. Numai că între un pic mai bune și diferențe de 20-30% la greutate, la eficiență, mie mi se pare mult. Corect. De ce te-am întrebat și insist cu echipamentele? E o singură experiență am avut cu muntele și din cauza bocancilor, ca să zic așa, după 2 zile pe munte am avut niște rânduri, mi-a trebuit o lună să mă recuperez și mă gândesc că la nivelul tău... O întrebare, te-ai dus cumva cu bocanci noi? Corect. Bine, asta e o chestie o greșeală clară de începători. Le recomand la toți să nu vină cu pantofi noi. În cel mai rău caz, dacă e o expediție fantastică, o tură deosebită, să umble cu ei prin oraș măcar o săptămână, 2, să facă o tură pe munte. Ăla e cel mai simplu lucru, dar mai nou acum există bocanci și echipamente care sunt cam garantate că nu te bat. Deci pe mine nu m-au mai bătut bocancii de nu știu când. Și oricum, just in case, există niște plasturi, se numesc second skin, care sunt din silicon, sunt foarte bine făcuți. Pui pe o bătătură și ai scăpat de bătaia de cap. Eu tot timpul cam am la mine, mai mult pentru copii, dar cu plasturii aceștia rezolvi orice. Da, dar pantofii, generațiile noi de pantofi de munte, mai ales de trekking, nu te mai bați, sunt atât de bine făcuți, strânși, nu mai mișcă nimica. Sunt mulți care fac bătături pur și simplu pentru că nu strâng bine șireturile, că nu știu să strângă bine șireturile. Când le strâng șireturile și le arăți cum trebuie, zic că păi nu mi-am închipuit, chiar așa trebuie să-i strângi. Sunt mulți oameni care nu-și închipuie cum stă, de exemplu, un pantof bun de bicicletă, de cursieră în picior. Te cam strânge de sar ochii, dar el e făcut să transmită forțele foarte bine.
dacă oamenii sunt obișnuiți să umble în șoșoni și în croc și atunci nu-și închipuie că trebuie să strângă atât de tare șireturile. De exemplu, pentru coborâri, eu la câteva ore îmi restrâng șireturile, pentru că la coborâre șireturile trebuie să țină piciorul, să nu se ducă în față și să nu ai tensiuni pe unghii. Atunci încep durerile și problemele. Astea mi se par destul de simple, dar mi se mai întâmplă și mie din când în când să mai am câte o eroare, câte o scăpare și să nu fac chiar cum trebuie, dar mi-aduc aminte și încerc să intervin înainte să am probleme. Cât costă o expediție de genul acesta? Că ai spus că sunt foarte mulți care vin cu echipamente scumpe, cu șerpași, cu oxigen și așa mai departe. Tu știm că mergi fără echipamente. Depinde puțin de expediție. Fiecare munte are alte taxe. Sunt expediții de 15.000 de euro, sunt expediții de 30.000 de euro, în special cele din Tibet, din China, unde e mai scump. În Pakistan sunt puțin mai ieftine, prețul mediu e în Nepal, dar pentru Everest se ajunge spre 50.000 de euro. Asta dacă mergi fără oxigen, dacă mergi cu oxigen și cu șerpaș, totul ori 3. Da. Deci ajunge la 150.000. Sunt expediții care, da, probabil că ajung în zona aceasta. Nu mai știu bine prețurile, ele se modifică în fiecare an. Oricum. Dar Everestul e mai scump decât toate celelalte. Aș avea o întrebare, dacă tot am ajuns la partea asta financiară, care pare să că este importantă, recunosc că n-au știut că se poate ajunge chiar la aceste sume și întrebarea ar fi, că tot e și cetățean de onoare al orașului Slatina, Timișoara, întrebarea este dacă comunitatea locală sau autoritățile sau sponsorii locali și nu numai naționali te ajută în aceste expediții sau este doar efortul propriu, ca să zic. Nu cred că m-aș descurca și pe un termen atât de lung, pentru că fac asta de 20 de ani, acest proiect. M-ar fi decapitalizat clar dacă aș fi făcut pe banii mei. Nu, m-au ajutat și primăria Slatina și primăria Timișoara. Acolo trebuie să depui proiect, să fii ordonat, și ei au niște proiecte bugete de obicei limitate, pentru că mai sunt și alți sportivi în oraș, nu e unul singur. Dar sponsorii care mă susțin de obicei, o bună parte din ei sunt din Timișoara și... Poți să le dai numele, nu e nicio... Da, mulțumesc. Mie mi se pare că ar trebui să fie o mândrie că există niște firme mari care își permit niște bugete și care au headquarter-ul în Timișoara. Și prima dintre ele ar fi Profi, care este chiar o firmă mare și care e aici la noi în Banat. Exact. Apoi Recaș, ei sunt tot vecinii noștri de peste câțiva kilometri, tot de aici, da. Și o mândrie să reprezinți ceva local pentru mine. Contimu, fostul Contim Smithfield, dar de fapt Contimu este brandul pe care eu îl promovez. Un brand local și de tradiție al Timișoarei. Da, chiar am colaborat cu ei și ei au probleme, știți cum sunt, cu peste, cu... E o muncă grea acolo și o răspundere mare și m-au sunat anul acesta că a mers bine treaba și eu am rămas între sportivii pe care îi preferă să-i susțină și m-am bucurat, a fost un ajutor neașteptat și... Sigur, mai sunt câțiva, acum ar trebui să mă uit pe Facebook să-mi amintesc, dar cred că
într-unul din ani pentru Everest, unde era un buget mare și era greu de atins, a fost chiar o acțiune locală, a fost un grup Made in Teme și ei au adunat bani și m-au ajutat, eu am făcut o prezentare și au vândut tricouri, deci există chiar și partea aceasta de fundraising care câteodată te ajută și a fost importantă. Mă bucur să aud asta și practic ce aș vrea să pun în evidență faptul că a urca, eu v-am spus, un singur vârf așa care nici nu are o importanță, l-am urcat și m-am simțit atât de bine că am reușit și practic aici vreau să ajungem. Ce legătură are alpinismul cu viața sau viața de zi cu zi? Sau dacă activitatea ta poate, sau ai fost implicat în lucruri sociale legate de copii, de viitor, de a-i inspira, că tot e la modă tot felul de videoclipuri motivaționale, adică dacă ești implicat în această zonă. Da, mai ajung pe la școli, mai fac prezentări la copii. Nu îmi permite timpul să fac oricât aș vrea de multe, dar da, mai fac pentru că și mai ales prezentările mele la universitate dedicate în primul rând tinerilor, dar vin și copii mulți. Pentru că eu cred că e important să fie inspirați, în primul rând să facă sport, în al doilea rând să aibă o viață sănătoasă. Acum nu e cea mai sănătoasă viață cea de alpinist, dar și nu e un sport pentru copii. Dar să meargă pe munte e o chestie sănătoasă și e pentru copii. Chiar am reușit să duc o trupă de copii pe Țarcu într-o excursie de o zi și chiar le-a plăcut foarte mult. Cred că e loc de asemenea inițiative. Problema e că ar trebui și părinții un pic să se implice și aici e puțin mai dificil pentru că sunt unii care consideră că e prea mult, sunt copii care nu merg deloc pe munte, mie nu mi-a venit să cred asta, eu am oferit excursia aceasta care nu ne-am bătut capul prea mult cu sponsor, cu autobuze, i-am luat în 2 mașini a mea și a dirigintei și pe primii 6, 7, 8 care au luat la o evaluare și așa ca un premiu și pentru că au învățat și cred că cel mai bun dintre ei, Andrei, nu a venit, el nu mergea pe munte și mi-a părut rău pentru că lucrurile astea de multe ori merg împreună, învățatul cu sportul, cu sau curat, e bine să meargă împreună, trebuie să fie o legătură pentru că atunci funcționează cu adevărat. Poate ai deschis un drum, ducându-l poate și în viitor. Da, la ceilalți le-a plăcut, deci cred că după aia feedback-ul a fost. Erau câțiva mai vreau o excursie. Nu mai puteam eu să mai fac atâtea excursii și nu e așa simplu cu copiii. Și o responsabilitate. Da, dar nu atâta, că nu e un munte complicat, dar sunt obositori, deci vii terminat. Nu e ca după un antrenament al meu în care trag și vin cu mintea te toacă la cap mărunt copiii, că sunt curioși. Unde te antrenezi în Timișoara de obicei pentru o expediție sau mergi? Sau necesită un antrenament special, nu știu. Am văzut într-un filmuleț de-a tău că practic cred că făceai un exercițiu de respirație, aveai acel dispozitiv, nu știu, care măsoară, cred că capacitatea... Pulsoximetru sau... Nu... Da, ați pățit și voi cum am pățit eu cu Ben Johnson. Când eram copil, știți Ben Johnson, celebru atlet? Și undeva am citit într-o revistă că se antrena ca să-și mărească viteza,
aveau un cablu cu motor și îl trăgeau, atunci nu erau computere și sisteme avansate, dar îl trăgeau cu cablul ăla și el trebuia să alerge mai repede, că îl trăgea și a zis, mamă, ce chestie genială, deci eu nu știam cum să alerg mai repede, că am făcut atletism și întâmplător, după 30 ceva de ani, m-am întâlnit cu antrenorul lui, Tudor Bompa, din România, un celebru profesionist al pregătirii fizice și l-am întrebat de chestia asta și a zis: da, știu chestia aia cu motorul, da, am încercat, ne-am chinuit un pic cu ea, dar nu reușeam să-l reglăm bine, am făcut de câteva ori, dar n-am mai făcut după aia. A fost doar așa o poveste și ziarele au preluat-o că era interesantă marketing, și părea inovatoare, dar de fapt n-a funcționat și n-a ajutat la nimic și bine, Ben Johnson lua steroizi, ce să mai vorbim. Dar partea asta cu aparatul de respirat, da, era un aparat folosit de o firmă, fabricat de o firmă, Ironman, care teoretic îți antrena mușchii inspiratori și care ar fi trebuit să mă ajute să respir mai ușor sus. Eu l-am folosit, dar noi în sport zicem că o chestie o faci, dar dacă nu intră, nu o mai faci. Dacă nu simți efecte, trebuie să simți ceva, trebuie să fie o diferență. Să o faci doar așa în gol, e clar că nu se întâmplă nimica. Și știam că nu are studii, în sensul că... Experimental sau... Da, n-au reușit să demonstreze prin niște studii, că doar așa se demonstrează în lumea de astăzi, rațional și civilizat, restul sunt povestiri. Sau mituri. Deci dacă există studii, da, ca la vaccinuri, toți zic orice, dar nimeni nu citește studiile. Dacă există studii și studiile trebuie să fie niște studii pe eșantioane mari, făcute așa cum trebuie, științifice. Și dacă există studii că acel aparat funcționează, poți să fii sigur că sunt șanse să funcționeze și la tine. Dacă el nu are studii și la tine ți se pare ție că funcționează, s-ar putea să ți se pară. Și eu știam că nu are studii, dacă ar putea să funcționeze. E într-o perioadă mai experimentală. Dar nu era o mare chestie. L-am încercat, nu mi s-a părut că se întâmplă mare lucru și am renunțat la el. Dar apărea în film că era în perioada în care pentru Everest încercam să folosesc tot ce am, să-mi dea un plus ca să și ajung pe vârf, dar mai ales ca să mă întorc, să am toate aturile pentru a fi în siguranță. Ce mituri sunt în alpinism? Că și în orice sport sau nu poate să existe zona asta de... Sau ce ți s-a părut ție așa? Sau cu ce te-ai... În alpinism nu prea sunt mituri. În lumea de din afara alpinismului, de exemplu, e mitul că ți se rupe coarda. Nu se rupe, ține 2 tone coarda. Ca să rup coarda trebuie să fii foarte hotărât pe ea cu un cuțit. Nu se rup așa ușor corzile. În filme apar. Sau există, uite, o legătură... Cred că din câteva filme toate miturile. Asta am vrut să spun. Aia cu tragi cu un bolț și se înfige în perete și te agăți de el, iarăși nu există. În mod normal și nu în expediții, dar la cățărațe fac cu bormașina niște găuri, cu bormașini obișnuite, găuri de 10 cred că, și se bagă niște conexpanduri care ălea iarăși țin 2 tone, deci ălea chiar țin, dar nu de la distanță, nu se împușcă nimica. Acolo sus, când de multe ori ești tu cu tine, ce senzații sau... Adică poți să ne-o expui nouă care doar ne putem imagina. Nici măcar. E de libertate. Nu e nicio senzație din asta. Astea din filme și bagă și o muzică din aia mai. Ai o liniște, nu știu. Poți să nu fie epuizat. De exemplu, acum eram nici măcar foarte obosit, eram destul de în formă. Am ajuns pe vârf.
vrei să nu stai mult, dacă stai peste o jumătate de oră, deja se simte altitudinea. M-am întâlnit cu un alpinist pakistanez și la sfârșit mi-a zis, eu stau cam de mult aici și deja încep să nu mă simt bine și am coborât. Trebuie să-ți faci pozele, trebuie să îți iasă și bine pozele de vârf, eventual cu sponsorii, că săracii au muncit și au plătit și acum e rândul tău. Și încerci să fii focusat pe treburile astea, să-ți faci treaba, să cobori cât mai repede și să fii în siguranță, să nu te relaxezi, pentru că urmează coborârea care e mai grea decât urcarea de multe ori. Câteodată ai pasaje tehnice unde n-ai corzi fixe. Acum n-a fost cazul, a fost destul de relaxantă coborârea. Poate să se strice vremea, poate să fie târziu și nu e un loc unde să te relaxezi prea tare. Ești într-unul din locurile cele mai periculoase de pe pământ, trebuie să te miști repede și să rămâi alert. Și dacă rămâi alert, nu te relaxezi și atunci nu e nicio mare trăire. Ești la treabă, așa cum închipuiți-vă că întrebați un maratonist, dar cum te simți tu la jumatea maratonului? Simți că ți s-a luat o piatră? Nu simt că greu e în față. E cam așa e. Da. Dar când atingi vârful, mă gândesc că trebuie să existe acea mulțumire, am reușit, Da, dar mai bine te bucuri în tabăra de bază când ai și supraviețuit, așa că ai atins vârful, practic, și te întorci între 4 scânduri, nu e chiar așa o afacere mare, dar nu te relaxezi. În tabăra de bază te bucuri când ajungi. Deci bucurie jos. Bine, da. Există vreo asigurare pentru chestiile astea? Da, sunt asigurări, dar sunt mai multe feluri de asigurări, inclusiv să te ai elicopterul de acolo dacă poate. Da, sunt asigurări. Eu de ceva vreme colaborez cu generalii care sunt și sponsori, dar e mai greu cu asigurările acolo, adică e o chestie mai complicată. E bine totuși să ai o asigurare, există elicoptere care fac salvări și asta ajută destul de mult. Și prin ce metodă comunici? Că am văzut că postezi de multe ori, că mă gândesc că semnal de internet și de rețea mobilă nu prea există la înălțimea aia. Adică ba da, există. Există? Există prin satelit, altfel n-aș putea să postez tot ce postez. Da, doar prin varianta de satelit. Da. Sunt costuri, știu, destul de mari. Da, $5 un megabyte. Da. Ceea ce înseamnă că... Dar nu e de la domnul din America, de la nu e Starlink-ul, pentru că Starlink-ul în primul rând în Pakistan nu au deal cu el și nu funcționează. Și în Nepal cred că funcționează, dar sunt destul de voluminoase aceste antene. Chiar și cele mici sunt ceva mini. Eu m-am uitat așa la ele, dar pentru moment este mult mai avantajos. E un sistem din Emirate, din Dubai, cred că. Turaya se numește și eu îl folosesc de 20 ceva de ani. El are peste 30 ceva de ani. Înainte era telefon, apoi telefon cu dial-up, te puteai foarte greu conecta la satelit și acum există un smartphone. Au făcut înainte au făcut niște huse pentru iPhone, acum există un telefon dedicat, e pe Android și poți să ai WhatsApp pe el și poți să trimiți poze, care e un mare avantaj. Da, și are 1G. Sincer, mă gândeam că faci filmările și pozele și le postezi când cobori sau când ajungi... Nu, pentru că au fost în timp real și inclusiv poza de vârf a fost în timp super real, adică am făcut poza și am trimis-o și a ajuns după 2 minute, a ajuns în online. Am înțeles. Liviu. Da, eu aș face acum o trecere să te întreb așa, alpinismul cum se îmbină cu viața reală sau viața profesională, sau dacă aplici din regulile cele mai în alpinism
în activitatea profesională sau... Pentru cei care nu știu, ești medic stomatolog și asta faci în viața de zi cu zi. Mă gândesc, nu știu, dacă te-ai fi născut în America, mai era necesar să mai fii medic stomatolog sau era suficient doar alpinist ca să sau ai... Cum le îmbini, cum îți împarți timpul, pacienții, nu știu, că în poate America pleci... e diferit, probabil că în America adică mă gândesc că erau mai mulți. Poți să faci ce vrei mai ușor, că știu că un mare campion de not, cred că Mark Spitz era stomatolog și s-a întâmplat chestia, sau Matt Biondi era stomatolog și n-a mai practicat după ce a câștigat prima olimpiadă pentru că nu mai se justifica. Eu cred că putem și în România să fiu alpinist profesionist și alpinist profesionist înseamnă că nu e ca la un fotbalist, doar dai cu piciorul în minge sau cu pioletul în gheață și primești bani. La alpiniști mai fac chestii conexe, prezentări, diverse colaborări cu sponsori, da, și mai muncesc ceva. Unii mai fac și guiding puțin ca să, chiar dacă ești pe munte, e o activitate care te obosește și nu te antrenezi și atunci eu am preferat să nu intru în partea asta pentru că mi s-a părut că am muncit cam mult ca să fac stomatologia și să învăț meseria, nu doar facultatea e una, dar învățat o meserie alta și eu deja când m-am apucat de alpinism cam o învățasem, parcursesem ce era greu și îmi și plăcea și n-am vrut să renunț și nici acum nu vreau să renunț și cred că nu-i chiar bine, cel puțin discutam erau mai mulți medici acum în tabăra de bază și unii alpiniști foarte buni și ziceau că nu-i bine să ai doar alpinismul și să fii disperat, să urci și dacă ai un eșec, să fii dezechilibrat. E bine să mai ai și altceva în viață decât acest sport care e cam periculos și cam adictiv așa și te duci așa pe un canal și să depinzi de sponsor care atunci când nu dai rezultate poți să dispară și evident să ai o presiune financiară și eu am preferat să nu fac asta. Te-a ajutat alpinismul sau hai să zicem faptul că ești cunoscut în alpinism, în stomatologie, să zicem, sau... Nu, într-un mod deosebit, când te duci cu o scrisoare la poștă sau cu un dosar pe undeva te mai știe cineva, te mai ajută așa mai sar peste rând. mai pe la... Nu sar rândul, dar nu-ți cer chiar ștampila pătrată cu colțuri stelate, sau la finanțe, mai doamnele de acolo sunt drăguțe, dar nu m-a ajutat într-un mod extraordinar, poate prin chestia că te obișnuiești să lupți până la capăt, să nu cedezi și în orice sport, în orice meserie există provocări, există momente grele și acum mi-aduc aminte când eram puștan, terminasem facultatea, aveam 24 de ani și m-am dus să-mi fac un cabinet la DSP și atunci era și mai birocratic decât acum, mi-au cerut de toate și stăteam așa în față la DSP și ăștia îmi ridicau mașina că parcasem puțin aiurea și mă gândeam ce se mai poate întâmpla acum și îmi venea să zvârlu dosarul în gunoi, să renunț, să fac altceva și știu că m-am gândit, am urcat eu pe K2, pe cel mai greu și mă fac ăștia aici, nu mă las. Aici am vrut să ajung. Și și ai un precedent de lucruri grele care le-ai reușit și de asta tot timpul te ajută. Orice lucru greu care l-ai reușit în viață te fac să cedezi mai greu, te împing un pic în față. Corect. Și asta cred că și pentru tineri. Orice examen care îl dau acum și li se pare greu,
nu le rezolvă complet viața, nu le aduce Ferrari și vilă cu piscină, dar îi vor face mai pregătiți pentru următorul examen, următoarea încercare, să reușească. Și dacă și doresc, fiecare e o mică treaptă pentru a atinge ceea ce își doresc în viață. Exact. Știu că ai fost decorat de către președintele țării. Care sunt beneficiile acestei decorațiuni, ca să zic așa? N-ai curaj să zici președintele? Poți să zici președintele. Da. Nu, a fost Iohannis atunci, dar președintele țării. Președintele țării, da. Da. Am văzut că lumea mai evită. Da, zic să fie o emisiune despre curaj la toată lumea. Da. Păi n-am vrut să politizăm, am zis să nu zic. Să nu... Apropo, te-ai gândit vreodată să intri în politică? Și după aia răspuns la prima întrebare. Da, m-am gândit, dar timpul nu-mi permite. Dacă cumva aș avea o problemă și n-aș mai putea să merg pe munte și poate problema aia ar fi să nu mai prea pot lucra nici la cabinet, probabil că e ceva de făcut. Adică n-ai mâini, n-ai picioare, ce poți să faci? Politică, da. Aș face-o pentru că eu cred că mai sunt lucruri de făcut și am prieteni care sunt în politică și îmi spun că sunt foarte dezamăgiți și că nu sunt multe lucruri de făcut și eu le spun și continui să le spun, dacă voi acolo nu puteți să faceți nimic, ce să spunem despre oamenii de rând care chiar nu au o mare putere, dar până la urmă fiecare om care poate să țină o mătură în mână poate face ceva bun în comunitatea lui, dar un politician chiar are niște pârghii cu care poate schimba lucruri. Că e greu, da, așa e viața, nu e simplă, da, și că acolo în politică e și mai greu. Sunt de acord, dar ei cei care își doresc au o mare șansă să facă lucruri bune. La fel cum au o mare șansă să facă și lucruri proaste. Da. Dacă ești bine intenționat, nu cred că nu faci lucruri bune. Adică te gândești, ce mi-ar fi util mie, în primul rând, nu mie personal, ca și politician. Spun mie ca și cetățean, ca și om de rând. De ce am nevoie? Păi uite, cum ai spus și tu. Ai nevoie ca un dosar să se rezolve, nu știu, în 10 zile, nu în 30 sau 60 de zile. Hai să încercăm să... Da, eu cred că sunt inițiative care pot să funcționeze și acum mie mi se pare că oamenii în general se și plâng foarte mult pentru că lucrurile... Noi nu ne mai aducem aminte, cred că cum erau acum 10-20 de ani și toată lumea se plânge că nu e așa cum și-ar dori. Da, mai sunt lucruri de făcut, dar cred că ar fi un exercițiu așa pe șeful celor care se plâng sau 10 oameni din ăștia care chiar sunt foarte convinși, ar trebui să duci un pic în Pakistan să vadă asta vreau să spun. Cum se trăiește acolo și ce e important nu e cum se trăiește acum acolo, ci foarte relevant mi se pare că acum 25 de ani sau 20 de ani, când am fost prima oară, era exact la fel. Deci acolo s-au îmbunătățit lucrurile cu 1%. 1%. S-a făcut în loc de un drum de piatră, s-a pus niște asfalt în unul din orașe. Asta e marele progres. Și ziceau, ai văzut ce șosea avem? Dar de când o aveți? De 3 ani. De ce în 17 ani nu s-a întâmplat nimica? Ori în România s-au schimbat foarte multe și mulți oameni care vin din străinătate spun, pe mine mă uimește că în Timișoara tot se schimbă, văd centuri, blocuri. Da, se dezvoltă ca și... se schimbă o dezvoltare, da. În afară de aeroportul Timișoara cu sensul ăla girator unde toată lumea se blochează că n-au reușit să facă un sistem civilizat, acolo e o rușine, dar în rest, da, se face. Sunt multe lucruri care se fac. Așa e. Liviu, dacă mai ai tu de pus întrebări. Da, aș
Vreau să te întreb, am văzut că ești la granița cu Dumbrăvița, eu sunt din Dumbrăvița. Da. Și consilier local. Și consilier local, dacă tot am vorbit de politică, dar și n-aș vrea să intrăm în subiect neapărat. Și am văzut și un panou publicitar, dacă rețin bine. Mi l-a dat jos primăria. Când au lărgit drumul, au dat cu flexul pe acolo, da, nu mai e. Cum ți se pare Dumbrăvița, sau dacă ai pacienți, știu că ești la graniță cu cabinetul, cred că pe Timișoara ar fi, dacă din zona Dumbrăviței, apropo de progres, sau dacă cunoști lumea sau ai pacienți, cum ți se pare granița aceea pe constructorilor Timișoara-Dumbrăvița, să zic? Acolo e singura problemă care pot să zic că într-adevăr e o problemă, o stradă foarte circulată. Poliția stă fix în capătul celălalt, unde scurbele, aici unde e drept, nu stă niciodată unde dau ăștia 150. Și nu are trotuare și... Da. Apropo de... E o chestie clasică în România. Zonele de graniță sunt părăsite, în sensul că nimeni nu se ocupă de ele. Am înțeles că primăria vor să demareze un proiect, durează, dar e puțin periculoasă strada și eu nu circul foarte mult pe jos, pe acolo mai circul cu bicicleta, dar mi-e frică să merg pe picioare. Copiii mei au interzis să umble pe acolo, trebuie să vină pe Ion Ionescu de la Brad, pe cealaltă arteră, dar Dumbrăvița, da, se dezvoltă foarte bine și chiar văd că se asfaltează străzi, e o zonă bună. Și se vede că la primărie lumea se mișcă acolo. Mie mi se pare că se mișcă. Crezi că ar trebui... Acum sunt convins că se pot mai multe, dar e foarte întinsă. Corect. Și foarte... Da. Te ajută Dumbrăvița legat de business sau nu neapărat? Da, eu mi-am pus business-ul special acolo pentru că este totuși un centru de greutate aici, Lipovei, nordul orașului, Dumbrăvița. Acum pacienții mei, o parte vin din altă țară, o parte vin din alt oraș, o parte sunt din oraș și vin dinspre centru, dar au început să fie și o parte din zonele acestea de Lipovei, Dumbrăvița. Și da, există un centru de economic așa în Dumbrăvița, în special oamenii care n-am intuit-o într-un mod deosebit. Aici ne ajută și restul lumii în sensul de trafic. Sunt oameni care nu mai vor să se ducă până în oraș și dacă locuiesc în Dumbrăvița poate să le fie mai ușor, dar aici nu cred că va fi foarte curând o rezolvare, pentru că toată lumea încearcă să mai lărgească bulevardele principale cu o bandă, nimeni nu încearcă să lărgească orice stradă cu jumate de bandă ca să facă o pistă de biciclete pe care să circule același aproape flux de oameni cât pe celelalte două benzi cu mașini. Da, încă Timișoara încă n-a reușit. În Dumbrăvița e o pistă, o folosesc, e bună, mai ales acolo spre ieșire, dar Dumbrăvița nu e așa circulată, nu e un necesar de benzi. Crezi că ar trebui, nu știu, ca toate localitățile astea din periurbanul Timișoarei, la un moment dat să devină cartiere ale Timișoarei, să se transforme Timișoara într-o metropolă, efectiv? Păi, crezi că ar fi mai bine administrat? Nu sunt așa convins. Până la urmă, primăria din Dumbrăvița aproape că funcționează ca o primărie de sector. Care e diferența? Că îi zice comună sau sector? Păi poate ar avea mai multe avantaje, nu știu, să zicem din punct de vedere al apei. Ar fi Aquatimul, care
ar mai fi nevoie de, nu știu, Aqua Dumbrăvița. Da, aici la apa e o problemă pentru că apa nu știu dacă duce Aquateam-ul atât de mult. Rețeaua de drumuri care s-ar putea dezvolta atât, nu știu, și în Giroc, și în Moșnița, și în Dumbrăvița, mult mai bine. Mă gândesc că fondurile orașului Timișoara ar fi mult mai mari decât ale comunei Dumbrăvița sau Giroc sau... Dar și impozitele astăzi ar putea fi mai mari. Și oricum vor nu sunt convins că au mai puțin bani. Da. Dar... Adică mă gândesc la o reașezare a tuturor localităților din România în care, nu știu, să se fie desfințate cele care au populație sub 1500 de locuitori și să fie comasate cu unele mai mari și automat și marile orașe, nu știu, Clujul să ia, Floreștiul să devină un sector sau... Deci nu știu dacă neapărat să existe un primar de sector cum e în București acum. Efectiv, nu știu, New Yorkul care de nu știu câte ori mai mare sau Atena au un singur primar. Nu știu dacă această, să zicem că e un plus financiar, dar nu tot timpul lucrurile se limitează la bani, se mai limitează și la manpower, la cât au oamenii timp, energie se ocupe. Adică eu nu îl văd pe Fritz bine dacă îi mai dați și Dumbrăvița. Are destulă treabă. Eu cred că are treabă. Și sunt lucruri, nu sunt niște orașe puse la punct și cu niște probleme rezolvate ca atunci să le poți administra lejer. Eu cred că sunt multe probleme și bătăi de cap și cred că e bine să fie mai multe centre din acestea politice de putere care să ia niște decizii și să se miște în ritmul care se mișcă, dar să fie mai mulți oameni care să ia decizii să facă treabă. Că dacă o să stea Dumbrăvița după deciziile Consiliului Local Timișoara, eu cred că, adică nu se mișcă chiar așa bine Timișoara ca să le mai trebuiască ceva. Eu i-aș lăsa în pace cum sunt. Bun. Îți mulțumim, Horia, pentru participarea în emisiune. Liviu, ai aici... Da, pentru că tot am vrut să... Ați venit cu șpagă ca la doctor? Sau? Da, exact. Nu, dar vrem să promovăm și afacerile locale. Și este vorba despre Wine Therapy. Este o locație foarte faină în Dumbrăvița, aproape de tine, unde băieții de acolo chiar se dedică în a avea un business de succes și cu ocazia asta vrem să-i și promovăm și ție să-ți oferim un mic cadou. Mulțumesc frumos. Nu știu să mă văd dacă mă descurc aici. Poți să dai microfonul mai încolo. Dacă e vin, îl putem rezolva. Vin. Este un vin. Da, ei cu asta se ocupă și atunci... Mulțumesc frumos. Da. Este un vin de vară. Am înțeles că merge foarte bine la la fructele de mare. Sper să-ți placă. O să vă transmit cum a mers. Exact. Și să te bucuri de... Mulțumesc frumos. De el. Noi îți mulțumim și îți urăm mult succes în planurile tale de viitor. Să ajungi acolo unde îți dorești, sus, în celelalte 3 vârfuri peste 8000 și să ne revedem sănătoși. Mulțumesc frumos. Numai bine. O zi faină să aveți și ne revedem cu următoarea ediție. La revedere! La revedere!